Aproape am și terminat de decorat. Oare unde să mai pun și astea? Alex, ce se petrece aici? Ce te-a apucat? Luca, hai repede, nu știi ce zi este astăzi? Alex, păi este weekend și face atâta gălăgie. Este ziua care își putea și eu să dorm mai mult. Dacă m-aș și lăsa. Astăzi este Halloween, astăzi e distracție. Oh, nu, am uitat de Halloween. Mă tot trebuie să-mi costumez. Uite, Luca, cineva a pitit o grămadă de bomboane aici în pădure. Alex, nu știu dacă am avut bună idee să ajungem aici. Dar asta e cea mai bună idee! O să vezi că eu voi câștiga! Voi găsi cel mai multe bomboane! Da, vezi tu. Doamne, ce m-a speriat! Pe bune, te sperii de un iepuraș? Hai să ne grăbim, eu vreau să ne întoarcem cu multe bomboane! Vezi ce văd și eu? Wow, căsuța atât de frumoasă în pădure! Dar cine ar putea înlocui în pădure? Eu cred că e special pentru Halloween! Ia auzi, se aude și muzică! Eu zic mai bine să ne întoarcem. Bine, ne întoarcem, cum vrei tu. Dar după ce verificăm, cine știe, poate primim o grămadă de bomboane să le mâncăm, să vedem cât de bune sunt de minune. Alex, tu ești sigură ce faci? Haide! Oh, bine ați venit, dragii mei! Intrați! Petrecerea a început deja! Bună ziua! Dar noi ne uităm așa pe aici. Bună ziua, doamnă! Da, noi doar ne uitam pe aici. Da, păi dacă tot vreți să vă uitați, haideți înăuntru să vedeți ce dulciuri v-am pregătit pentru micuți așa grăgălași ca voi. Voi avea un prânz pe cinste. Cu ei, frumusețea mea se va hrăni pentru o perioadă suficient de îndelungată. Uite și de brăgăratul dansează el așa. Și el pare real. Cred că sunt costume, ceva. Da, da, este un dovleac de cinste. Dar haideți, ce mai stați? Dansați cu noi, măcar o melodie. Can you see? It's just me. I'm dressed up to look like a skeleton, a skeleton. I'm gonna scare you now. Ooh, happy Halloween, happy Halloween. Dragul meu, după un dans copios, ar merge o masă copioasă de dulciuri. Ce zici? Te duci tu să aduci din camera alăturată? A?
acum am rămas singure, o să-ți arăt cum se sărbătorește de fapt Halloween-ul. Hei, dar de ce te apropii asta de mine? Ce vrei să faci? Păi, dar tu cum crezi că mențin frumusețea? Nu știu, cu dursuri? Oh, da! Cu fetițe dulci, așa ca tine, și cu băieței dulci ca fratele tău. Ne-ai întins o capcană! Tu chiar ești o vrăjitoare! Luca Fuz este o capcană! Încerc să-mi scap, e prea greu. Ce se întâmplă? Poate este o capcană de la vrăjitoare. Fiorul tău nu te poate ajuta acum. Se pare că s-a lipit de dulciuri. Am avut dreptate. Alex, stai liniștită, te voi salva. Aproape. Hai să mergem! O să mergem în camera de lângă! Hai! Hei, dai drumul surioarei mele. Doar am glumit! Sau poate că nu am glumit! Nu mai aveți scăpare oricum! Bam, bam, bum! Văd maimuță acum! Nu știu ce să cred, era oare costume sau nu? Sigur erau costume! Cum se existe schere sau om domnea? Dragii mei, astăzi vă povestesc o poveste nouă, una despre sărăcie, despre bogăție, dar și despre lăcomie. Dragii mei, după cum vă spuneam, a fost odată ca niciodată un țăran sărac. Era atât de sărac că abia avea după ce bea apă. Muncea de dimineață până seara pe peticul lui de pământ și de-abia strângea câteva legături de morcovi pe care să le mai dea prin târg. Și apoi, ca să fie treaba, de cele mai multe ori nici nu reușea să vândă tot. Rămânea cu morcovii și făcea supă. Căde, așa economisea și nici nu arunca cu paralele. Dar țăranul nostru avea și o găină care îi dădea câte un ou în fiecare zi. Mânca sărmana ce găsea pe lângă casă și țăranul nu-i purta de griji. Într-una din seri, ea ca găina se ouă un ou galben de lumină toată curtea. Strălucea de ziceai că estea pe cer și nu alta. Apoi când văzut țăranul atâta lumină, se și sperie un pic. Apoi și de acasă mai fie așa asta? O să vezi că e de rău, cred. Da? Eu așa cred, da? Sigur e de rău. Se uita și se minuna bietul țăran, iar omul strălucea de-ți lua privirea. Apoi găiană nătrămnică, eu nici nu pot să fac omletă din oul ăsta. Ia ca mă duc în târg. Voi da cu 2-3 parale să-mi iau măcar o până. Și fără să stea prea mult pe gânduri, țăranul nostru luă oul și plecă spre târg. Se gândea că poate o reuși să-l dea cu parală 2. Ou galben de vânzare, nu faci așa ceva nici curca matale. Haide, ou galben de vânzare, strălucește de zici că e soare. Bre, ce ou galben zici mata că de vânzare? Ia stai așa să mă uit și eu un pic la el. Eu zic să te uiți că e, mamă, e galben rău de tot. Îl iei sau nu-l iei? Zi repede.
Wow, păi Brea, stai din aur, Brea, îl iau, da. Mai ai? Mai adun că ți le iau pe toate, ți le iau. Și vorbești, Brea, din aur? Și ia ca cu una, cu două, țăranul nostru vindea ouă. Erau atât de căutate în târg, de se luau negustorii la ceartă care să le cumpere. Găienușa noastră făcea câte un ou odată la câteva zile. Și apoi, unul câte unul, țăranul nostru a început să strângă o mică avere și a făcut casă cu turni. Era cam singurul din sat. Și-a luat ditai statuia ca să vadă tot satul ce măreț este el. Și-a luat flori persiene. Se făcuseră cât gardul, dar te mătau de la atâta miros. Apoi ce să mai... Își cumpărase cele mai înstărite haine. Își cumpărase până și o coroană de curtean. O ținea țărănașul numai pe picior mare. Îi se schimbase viața și nu alta. Dar vedeți voi, începuse să cheltuie mai repede decât se oua biata găinușă. Țăranul nostru nu mai dormea nopțile de nerăbdare și iată că într-o seară nu a mai avut, a pierdut răbdarea. Ba chiar i-a venit un gând măreț, să gătească găina și să ia toate ouăle odată, să nu mai aștepte după ea, să le ia pe toate la grămadă și așa o să se umple de o galbe. Și imediat după noaptea aceea, țăranul a vrut să mănânce găinușa și să ia toți galbenii, doar că nu a găsit nimic, doar o biată găină plină de pene. Fiu, ce urla și plângea țăranul acum. Și ușor, ușor, fără ouă de aur, țăranul a pierdut tot. Iată că nu a mai avut încotro. A trebuit să planteze din nou și să muncească pământul ca altă dată. Și apoi se spune că și acum îl poți găsi în fiecare duminică dimineață în târg cu câte o legătură de morcov. Și când vrei să-i dai un pol sau poate doi de milă, te ia de mână și îți povestește cum a avut el o găină care îi dădea ouă de aur. Și-am încălecat poșa și v-am spus povestea așa. Dragii mei, lăcomia și risepa nu sunt bune. Apreciați lucrurile pentru care ați muncit și apreciați efortul celor dragi pentru voi. Dați like și abonați-vă dacă nu ați făcut-o deja până acum. Așa ne ajutați să lansăm câte o poveste în fiecare săptămână. Vă așteptăm pentru următoarea poveste. Dragii mei, astăzi vă prezint povestea unui mic șoricel și a unui leu mare și fioros. Dacă nu v-ați abonat încă, apăsați pe butonul de subscribe chiar acum. Ați apăsat? Bun. Începem cu șoricelul. Acesta era mic și fricos din calea afară. Într-o zi s-a hotărât să iasă și să adune niște alune. Îi tremurau genunchii prin iarbă și nu alta. Pare că e liniște. O să mă duc de vale și o să iau 2-3 alune repede. Părea liniște, dar ce nu văzuse șoricelul este că un leu fioros pândea din tufișul de lângă el. Am văzut o gustărică, ia să-l înhață repede. Te-am prins, stai așa un pic. Vai, ce s-a mai speriat bietul șoricel, îi bătea inimioara ca o ciocănitoare care bate în dut. Când își mai reveni un pic, începu să se roage de leu. Oh, nu, lasă-mă, te rog, ce vrei să faci? Dă-mă jos, eu sunt mic, ce poți tu să faci cu mine? Ce să fac, să te mănânc? Păi el nu se ajută nici măcar de poftă. Lasă-mă, te rog, o să-ți rămân dator. Tu, dator la mine? Chiar că ești mic. Haide, du-te. O de alta, dar nu vreau să mă fac de râs în pădure că mănânc șoricei. Haide, fugi! Mulțumesc că m-ai lăsat
lăsat în pace. Într-o zi o să te ajut și eu pe tine. Eu zic să faci până nu mă răzgândesc. Eu sunt regele pădurii, cel mai mare dintre cei mai mari. Cum crezi că aș putea avea eu, vreodată, nevoie de ajutorul tău? Ha, ha, ha. Hai, da, du-te până nu mă răzgândesc. Fugi de aici. Șoricelul nu a mai stat pe gânduri și a rupt-o la fugă spre căsuța lui. Leul și-a continuat treaba lui, râzând în sinea sa de șoricel. Cum el, adică mare și puternic, să aibă vreodată nevoie de ajutorul unei ființe atât de mici și firave. Dar uite că în următoarea zi, din pădure, se auzeau strigăte de ajutor și parcă veneau chiar de la cumătrul Leu. Fără să stea pe gânduri, șoricelul o rupse la fugă să vadă despre ce e vorba. Poate cumătrul Leu are nevoie de ajutor. Și după ce a alergat toată valea, uite că a dat de marele leu care era prins într-o capcană de vânători. Vin acum! Prietene Leu, ce s-a întâmplat? Ce să băcesc, micuțule? Of, nu am fost atent și am căzut în capcana asta de lemn. Nu știu ce am să mă fac atunci când vor veni vânătorii. Stai liniștit, știu eu cum să te ajut. Și micuțul șoarece se arunca de îndată pe barele de lemn și începe să le ronțe așa cum știe el mai bine. Oh, du-te, micuțule, nu te mai chinui. Oh. Dar șoricelul nici nu voia să audă. Se apucă să ronțe și mai repede decât înainte. Ui, am reușit, hai să fugim repede. Nu pot să cred. Haide repede, urcă-te să fugim. Fugi leul cu șoricelul pe cap, fără să se mai uite înapoi. Vedeți voi, se pare că până la urmă șoricelul l-a salvat exact atunci când leul nu se aștepta și când credea că totul e pierdut. Vânătorii găsiră capcana roasă de șoricel și se hotărâră să plece în altă pădure. La revedere, ai grijă Șoricelul de și tine. leul au rămas prieteni foarte buni, iar de atunci nimeni nu a mai avut curaj să se ia de micul șoricel. Acum, dacă ne-ai urmărit până la final, nu uita să ne dai un like. Continuăm să pregătim pentru tine cele mai interesante povești.